Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și desfășor un proiect împotriva corupției din Anglia, Marea Britanie, UK, prin care creez videoclipuri și explic sistemul pe înțelesul tuturor, pentru toți românii care își doresc să învețe sistemul din această țară. În videoclipul de astăzi vorbim pentru persoanele care lucrează în construcții. O să prezint sistemul CIS, Construction Industry Scheme, după cum puteți vedea. Înainte să vă arăt cum se face înregistrarea online, pas cu pas, haideți să vedem ce este mai exact acest sistem. Pentru a accesa sistemul, tastăm pe Google cuvintele Construction Industry Scheme și dăm click pe primul link care ne este afișat din partea Guvernului Britanic, site-ul gov.uk. Și avem aici câteva cuvinte de bază ca să înțelegem ce este mai exact acest sistem. Deci ei spun așa: prin această schemă Construction Industry Scheme, contractorii, adică persoanele pentru care noi mergem să lucrăm în construcții, contractorii sunt acele persoane care ia joburile de la clienți. Noi muncim în general pentru contractori. Și sistemul spune că acești contractori fac anumite deduceri și pasează aceste informații către cei de la HMRC. Adică eu lucrez pentru un contractor și el face deducerile necesare din salariul meu. Eu, să dau un exemplu, sunt plătit gros cu 30 de lire pe oră. Din acești 30 de lire pe oră, contractorul face anumite deduceri ca să plătească taxele pentru mine și să le paseze direct în sistemul HMRC. Asta dacă aleg eu acest lucru, pentru că există și o variantă pentru a prelua toți banii și să mă descurc eu și să fac aceste calcule. Dar eu am preferat să nu fac aceste calcule și în momentul în care m-am înregistrat la această schemă, m-am înregistrat ca acești contractori pentru care lucrez să facă ei deducerile necesare, astfel încât să nu bat capul prea mult cu toate aceste lucruri. În continuare ne este explicat faptul că acești contractori trebuie să se înregistreze pentru această schemă. Noi, în calitate de subcontractori, nu suntem obligați să ne înregistrăm. Dar dacă nu facem acest lucru, deducerile din plățile noastre sunt făcute la o rată mult mai mare dacă nu suntem înregistrați. Sunt făcute, de exemplu, la 30% din câte știu eu. Motiv pentru care am decis să mă înregistrez la această schemă. După ce am fost înregistrat, deducerile sunt făcute cu 20%. Cam acestea ar fi câteva lucruri de bază. Puteți să citiți voi mai multe informații pe această pagină, acum că știți cum se accesează sistemul, și să vă informați direct prin sursă oficială, site-ul Guvernului Britanic. În continuare, o să ies de pe această pagină și o să vă arăt cum ne înregistrăm, accesând sistemul într-un mod diferit. Tastăm pe Google cuvintele Register CIS Subcontractor și dăm click din nou pe primul link care ne este afișat din partea site-ului gov.uk, site-ul Guvernului Britanic. Pe această pagină există un mic conținut, da? Putem să dăm click pentru a citi conținutul respectiv. Suntem la secțiunea How to Register, cum ne înregistrăm. Direct aici ne-au trimis și aici ne este afișat că pentru a ne înregistra avem nevoie de un nume legal pentru business. De regulă este același nume cu care ne-am înregistrat și când am aplicat pentru UTR number. Avem nevoie de National Insurance Number. Avem nevoie de UTR numberul nostru și pentru cei care s-au înregistrat pentru VAT. Eu nu o să mă folosesc de această informație. O să folosim primele 3 informații. Dacă încă nu v-ați deschis un UTR number, o să pun link în descrierea acestui videoclip către articolul în care am explicat pas cu pas ce este UTR number și cum funcționează acest sistem și v-am arătat inclusiv cum se poate obține prin 3-4 metode diferite. După ce obțineți UTR number, puteți să folosiți acest videoclip ca să vă înregistrați în acest sistem numit CIS. Ne vom folosi de această rubrică Register as a Sole Trader. Atenție că aici este din nou o șmecherie în sistem despre care
nu ne informează nimeni. Dacă ești un român care te poți conecta în contul HMRC doar prin Post Office, ar trebui întâi să te loghezi în contul HMRC prin Post Office și abia apoi să dai click pe acest link pentru a te înregistra. Sistemul nu ne informează, dar dacă acum dau click aici, mă pune să mă loghez în contul HMRC fără Post Office. Mă obligă să folosesc Government Gateway. Și cei mai mulți români nu au acces, pentru că le este solicitat un permis pe Irlanda de Nord și un pașaport al Regatului Unit. Și cei mai mulți români nu pot să prezinte aceste informații. Concluzia la care am ajuns pentru a putea să accesăm acest sistem este că trebuie să deschidem o nouă pagină. Pe această pagină tastăm cuvintele Login HMRC. Ajungem pe pagina de logare. Cei care aveți acces în contul HMRC doar prin Post Office, da? Vă conectați în contul HMRC prin această metodă. Dacă nu aveți acces la contul HMRC, în descrierea acestui videoclip găsiți un material în care am explicat pas cu pas cum vă puteți crea un cont la Post Office ca să puteți folosi această opțiune. Deci toți cei care trebuie să folosiți conectarea prin Post Office, dați click aici, vă conectați în contul HMRC și abia apoi reveniți aici și dați click pe Register for CIS Online. Una la mână. Dacă vă puteți conecta direct prin sistemul HMRC fără Post Office, totul este ok. Puteți să dați click aici. Sign in, introduceți user ID, parola și ajungem împreună în contul HMRC ca să putem continua. Și acum, pentru că sunt conectat în contul HMRC prin Post Office sau printr-o altă metodă, dacă ați reușit să vă conectați, în momentul în care există o conectare făcută, o logare făcută, mergem aici și dăm click pe butonul Register for CIS Online. Prima întrebare care apare, cum vrem să ne înregistrăm, dacă vrem să primim toți banii, gross payment, sau vrem să primim net payment. Dacă bifăm prima căsuță, cei pentru care lucrăm se vor ocupa să facă deducerile necesare, da? Să plătească taxele în sistem și așa mai departe. Dacă selectăm gross, este mai complicat, nu recomand această variantă decât dacă știți ceea ce faceți în sistem, poate aveți prieteni contabili care să vă ajute. În momentul în care vă înregistrați pentru gross payment, veți primi absolut toți banii în mână, cu taxe, și trebuie să faceți deducerile necesare și să vă plătiți taxele și să faceți multe calcule. Eu sunt înregistrat pentru net payment și o să merg pe această variantă, net payment. Apăs butonul verde și continuăm. Bun, pe această pagină avem așa, first name este primul prenume, last name, numele de familie. Aici ne întreabă dacă adresa la care locuim este în UK. Da sau nu? Eu vă recomand să bifați că da. Și mergem mai jos. Ne pune să introducem postcodul. Și după ce introducem postcodul, introducem numărul de la casă și dăm click pe Find Address. Și selectăm adresa la care locuim. Data nașterii. Deci ne oferă exemplu, da? Ziua, luna și anul este de obicei. Dacă ești născut pe 10 ianuarie 1999. Introduce așa. Deci atenție, nu puneți punct. Pentru că puteți să primiți eroare și să nu înțelegeți de ce. S-a mai întâmplat chestia asta, am primit mesaje. Deci exact cum vă arată sistemul exemplu, exact așa trebuie să introducem și noi. Bun. National Insurance Number, introducem cu litere mari sau mici, cum doriți voi, împreunat, fără spații. Și un număr de telefon, vă recomand să aveți un număr de telefon mobil de UK, la care să puteți fi sunați dacă sistemul are ceva de vorbit cu voi. Și dăm click pe butonul Save and Continue. Detalii despre business, despre afacere, da? Prima chestie, în această căsuță trebuie să introducem data la care am început să lucrăm în construcții, în UK, sau data la care plănuim să începem, da? Și din nou ne dă un exemplu. Punem data care ni se aplică fiecăruia dintre noi.
Ce anume facem în construcții. Poate ești un tâmplar, pui carpenter, sau poate că ai început ca labor, pui labor. Sau poate ești o domnișoară care faci curățenie și ești cleaner. Deci treci în această căsuță ce ți se aplică. Aici ne întreabă dacă suntem înregistrați pentru VAT. Cei mai mulți dintre noi nu suntem înregistrați și o să bifăm că nu. Și aici o ultimă întrebare, dacă am fost plătiți ca subcontractori pentru muncă în construcții din 6 aprilie 2007 încoace. Fiecare răspunde cu da sau nu. Probabil că cei mai mulți dintre noi bifăm nu și continuăm. Aici ne întreabă dacă avem un trading name. Consider că această întrebare se leagă și merge mână în mână cu ceea ce am răspuns în momentul în care am aplicat pentru UTR number. Acolo a existat o întrebare și ne-au întrebat ce nume de business vrem să folosim. Atât eu cât și alți prieteni și cei mai mulți dintre noi, în momentul în care lucrăm în construcții, numele de business este pur și simplu primul prenume și numele de familie. La această întrebare putem să bifăm că da, avem un trading name și trading name-ul nostru este pur și simplu primul prenume și numele de familie, da? În cazul meu dau un exemplu, Cosminu Gaen. Și aici în partea de jos o întrebare despre cum vrem să fim contactați, la adresa de acasă sau la o adresă diferită. Cei mai mulți dintre noi vrem să fim contactați la adresa de acasă pentru că păstrăm lucrurile simple, pur și simplu locuim la o adresă. Oh, da, stay sign in. Locuim la o adresă și este adresa de business, la fel și când aplicăm pentru UTR number. Spunem că adresa de business este adresa la care locuim. Cu acestea fiind spuse, dăm save și continuăm. Am fost deconectat din sistem pentru că a durat prea mult până am filmat tot și acum m-am conectat din nou, după cum v-am arătat adineauri. Am intrat în contul HMRC și apoi am deschis o nouă pagină ca să dau click pe register. Și acum mă întreabă dacă doresc să continui de unde am rămas, pentru că mi s-a salvat aplicația. Așa că o să bifez aici că vreau să continui de unde am rămas și dăm click pe butonul verde Continue. Pe această pagină există un sumar al informațiilor pe care noi le-am introdus până acum în aplicație. Verificați-le cu mare atenție. Dacă ceva este greșit, apăsați butonul Edit și editați informația respectivă. În momentul în care totul este corect pe această pagină, dăm click pe butonul verde Save and Continue. Bun, declarația. Există două căsuțe aici pentru adresa de e-mail, pentru a primi confirmarea acestei aplicații. În momentul în care trimitem această aplicație, confirmăm că ceea ce am completat în formularele precedente este corect. De asemenea, acceptăm faptul că dacă am oferit informații false, acest lucru ar putea să conducă la retragerea anumitor plăți pe care le primim pentru faptul că muncim în construcții și de asemenea nu vom mai fi capabili să aplicăm din nou pentru următoarele 12 luni. De asemenea, s-ar putea să fim amendați cu o sumă de până la 3.000 de lire și să fim dați în judecată, să trebuiască să ajungem la tribunal, să fim urmăriți penal. Introducem aici adresa de e-mail, vă recomand să o introduceți, asigurați-vă că este corectă. O introducem de 2 ori și apăsăm butonul verde Accept și mă înregistrez. Cererea a fost trimisă. Ne afișează și un număr de referință. Vă recomand să faceți o poză și să salvați acest număr de referință în cazul în care vreți să discutați cu ei anumite lucruri despre această aplicație. Am primit și un e-mail de confirmare, îmi spun că au primit aplicația și că îmi vor scrie în legătură cu această cerere pe care am făcut-o, să mă anunțe dacă va fi acceptată. Dacă au nevoie de mai multe informații din partea mea, mă vor contacta prin scrisori sau prin telefon. Și un detaliu foarte important pe care trebuie să îl reținem, ei spun că nu ne întreabă niciodată despre detalii personale prin e-mail. În mod normal, voi primi o decizie în decurs de 35 de zile. Dacă aveți orice întrebări referitoare la ceea ce am discutat împreună în cadrul acestui formular, vă recomand să vă alăturați grupului meu de pe Facebook, pun link în descriere și în comentarii. Suntem un grup de aproximativ 8.000 de români și ne ajutăm reciproc în privința actelor.
veniți acolo cu o imagine clară să vedem dacă există ceva ce nu înțelegeți și vom încerca să vă răspundem la întrebări. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți și nu uitați, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.